Imaginează-ți cum ar fi dacă te-ai putea trezi în apartamentul tău din New York la 7 și te vei duce la locul de muncă în Londra până la 9:30 dimineața. Aceasta ar fi o posibilitate dacă am săpat tuneluri între cele două continente. Încercați doar să vă imaginați. Credeți sau nu, ceva de genul acesta este posibil. Cum am face un tunel ca acesta? Cât ar costa? Așa este, un tunel ca acesta este posibil, adică un tunel similar cu acesta există deja. Se numește tunelul canalului sau tunel, iar în aproximativ 35 de minute puteți conduce din Anglia în Franța. În comparație cu ceea ce am construit, tunel este minuscul, la puțin peste 50 de kilometri. Tunelul nostru însă ar depăși 5500 de kilometri, dacă dorim să plece de la New York la Londra. Deci, cum ne-am face tunelul? Să folosim tunelul canalului ca un exemplu despre cum ar putea fi tunelul nostru pentru a ne oferi un context. Tunelul canalului a avut nevoie de 6 ani pentru a se construi și de asemenea a fost nevoie de 10 de ani de planificare înainte. Cât despre preț, dacă ar fi să construim astăzi un alt tunel, acesta ar costa 13 milioane de dolari. Înmulțiți aceste numere cu 100, deoarece este mult mai mare tunelul nostru. Acest lucru ar dura foarte mult și ar costa o sumă ridicolă de mare. Dar să presupunem că avem toate acestea acoperite și avem timp și bani nelimitați. Doar pentru că avem suficiente resurse, nu înseamnă că ar trebui să fim proști în modul în care le folosim. Și există întotdeauna posibilitatea ca tunelul pe care l-am construit mai mult de 5000 de metri subacvatic să pătrundă sub presiunea oceanului. În schimb, cel mai bun mod de a face tuneluri ar putea fi astfel. Ați face un singur tub masiv de lungime lungă de 5500 de kilometri și l-ați pune peste ocean. Folosind ancore, trageți tubul în jos aproximativ 45 de metri. Apoi, vei asigura tubul cu ajutorul unor fire legate pe fundul oceanului. Bine, acum că avem tunelul nostru, cu ce-l completăm? Vom conduce prin el? Însă, ce ai zice de un tren? Știu, ar putea să sune mult prea învechit. Dar nu va fi doar un tren obișnuit. Pentru a călători prin tunelul nostru atât de rapid, va trebui să folosim Vatrain. Acest sistem ar acționa în esență ca un vid care ar scoate tot aerul din tub. Acest lucru va permite trenului să călătorească la viteze incredibil de mari datorită faptului că există o rezistență a aerului mică sau deloc. Nu numai asta, dar și trenul nostru ar fi levitat, folosind magneți cu putere mare sau cu aer, cam ca o masă de hockey aeriană. După ce a propulsat trenul înainte cu un motor cu putere mare, s-ar putea să parcurgă sute, dacă nu mii de kilometri, deoarece nu există fricțiuni pentru a-l opri. Cu această mică rezistență, Vactrainul poate merge până la 8000 de kilometri pe oră. Dar nu vom merge atât de departe, deoarece acest lucru ar putea fi incredibil de periculos, și nu doar pentru tren, ci pentru bunăstarea ta fizică. În schimb, veți parcurge aproximativ 2000 de kilometri pe oră, ceea ce reprezintă aproape dublu vitezei sunetului. Dar nu te alarma. Corpul tău ar trebui să se poată descurca bine. La urma urmei, avioanele merg cu o viteză colosală. Așadar, este posibil să vedem o conductă care se conectează peste Oceanul Atlantic într-o zi, atât timp cât avem bani, timp și resurse suficiente. Acum, imaginați-vă că acest tren supersonic există de fapt și am putea călători ocazional din Europa în America în doar o oră. Gândiți-vă cum s-ar schimba industria, economia și călătoriile noastre. Îți mulțumesc pentru vizionare și te mai aștept pe viitor!